Și bine v-am găsit la un nou videoclip. Acum o să ne jucăm Minecraft. Nu m-am uitat la acel videoclip să văd câte like-uri a făcut, dar în fine. Acum ne vom juca Minecraft. Dacă o să vi se vadă ăla mai mic, că mă joc de pe telefon. Uitați ce am făcut aici. Stați așa. Că am pus... Stai așa că mă dau în sus. Uitați, asta e casa mea, aia cu piatră portocalie și alea două de lemn și cu ăla și cu am făcut și statui. Am făcut și două case de villager. Dar acum o să ieșim de pe lumea asta și o să creăm alta în care o să facem altă casă. Sau nu. Trebuie să găsesc un sat. Trebuie să găsesc un sat. Așa, da, pe creativ. Trebuie să găsesc un sat și să-l înconjur de TNT-uri și să-l explodez. Adică nu, la o casă trebuie să o umplu de TNT-uri. Trebuie să așteptăm. Nu mai vorbesc că trebuie să aștept. Bun. Acum haideți să căutăm un sat. Sau nu, fiți atenți. Deci o să fac o casă și fiți atenți ce mai fac. Sap în jos. Sap mult în jos, mult, până la bedrock. Direct. Bun. O să dureze puțin, așa că o să pun stop și revin când termin. Ok, prieten, am săpat până am ajuns în void. Și de aici până la bedrock o să umplu toată asta de TNT-uri și o să mai pun și afară o grămadă de TNT-uri. Stai așa să găsesc ăla. Bun. Stai așa. Așa. Bun. La fel, o să revin când o să termin de pus. Ok, acum am pus în jos și acum o să facem ca o casă. Adică cum mi-aș face o casă mea. Să zicem că mi-o fac așa. Atât. Stai așa că e un lag. Cred că e și de pe joc din greșeală. Bun. O să facem ca și cum mi-aș face o casă. Numai că din TNT-uri. Nu o fac mică. Să zicem că îmi fac o casă mică. Să zicem, stai așa. What? Bă. De aici. Aici era. Bă, iar și mă. Ies întotdeauna că e un telefon ciudat, dar în fine. Bun. E un Samsung și are din alea de în fine, nu trebuie să știți. Așa. Bine. Bă, iar ieși mă măcar. Nu. Bun. Așa. Nu, lasă așa mai bine. Și
Și o să... Deci avem una. Una, o să o facem de 7. Deci, una, două... Bă, nu. Am pus din greșeală, stop. O să mut ăsta aici. Așa, bă, lasă-mă. Deci una, două, trei, 4, 5, 6, 7. Deci până aici. Una, două. Așa. Revin când termin din nou. Fraților, mi s-a blocat Minecraft-ul. Uitați, deci nu mai merge să intru pe lume și nu mai merge să fac altă lume. În acest caz, ieșim și din păcate ne vom juca FIFA Mobile. Bine, mai am un cont pe celălalt, ăla, și am echipă de 104 overe și câțiva ăștia. Bine, pe jocul ăsta am echipă proastă, fiindcă mi l-am instalat aseară. În fine, ne jucăm puțin de asta și după aceea o să închid și eu videoclipul. Nu știu, e pe același... Fraților, am revenit și că m-am dus să-mi fac și eu ceva. Ne vom juca ăsta de se joacă fratele meu cu Ninja. Că FIFA Mobile se încarcă greu și... Na. Bun. Se joacă fratele meu și are 18 ani. Hari permis. Vrea mașini, nu știu ce mai vrea. Da, bă, nu mă interesează pe mine animațiile, ui. Bun, o să iau și o gură din sandwich, că mi-a făcut un sandwich. Gata. Gata. Bun. Dacă se aude ceva pe fundal, privesc la Hi Silent. Hi Silent. Cine? Am văzut că am 103 abonați. Dacă încă ați mai fost pe canalul meu, n-am mai postat pentru că eu am postat pe tabletă videoclipurile vechi. Și mie mi s-a stricat tableta. Și de aia. Acum am revenit pe un telefon. Bun. Și de aia. Să nu credeți că mi s-a întâmplat, Doamne ferește, ceva. Nu. Decât de la... Nu acum, nu mersi. Hai, bă. Lăsați-mă să mă joc odată. Mesajele ăștia, niciodată nu mă lasă. Niciodată nu mă lasă. Deci niciodată. Niciodată în viață nu să mă lase. Bun. Nu, mersi. Login. Dacă nu merge nici... Pula. Prieten, videoclipul ăsta a fost mai așa, na, că am laguri. În fine. Cam acesta a fost episodul de azi și... Acum, la sfârșit, vreau să vă spun, dacă vreau să strângem la videoclipul ăsta, nu mult, peste 15.000 de like-uri, peste 15.000 de like-uri și să dați acolo și subscribe și clopoțel. Bun, saltare și... Nu.
Pa, pa, ne vom revedea data viitoare. M-am încurcat, dar pa, ne vom revedea data viitoare și pa,